Doresc din toată inima mea ca Dumnezeu pe toți să ne binecuvinteze. Mă bucur să fiu din nou cu dumneavoastră, sunt de a doua oară, fratele Beni m-a chemat de dumneavoastră, sper și după seara aceasta să mă mai cheme și altă dată. Să nu deranjez pe nimeni. Atunci când mă duc undeva, să știți, în modul cel mai sincer, eu mă rog înaintea Domnului, nu mă laud cu asta, că nu eu laud, dar mă rog mult. Fiecare zi, din ziua în care sunt invitat, și cred că sunt vreo 2 luni sau unul așa de fratele Beni m-a sunat și de atunci nu cred să fi scăpat o zi în care să nu mă rog pentru seara aceasta. Dimineața aceasta mă gândesc că dumneavoastră la ora 6 dormeați. De la ora 6 eram în toaletă, copiii dormeau, nu aveam ca unde să mă duc și acolo am îngenunchiat cu toatele pe marginea la vană și l-am rugat pe Dumnezeu și în seara aceasta să lucreze, să ne atingă pe toți. Eu trag nădejdea că și unii dintre dumneavoastră v-ați rugat pentru seara aceasta, ați prostit și l-ați rugat pe Dumnezeu să nu fie o seară doar frumoasă. Până acum a fost frumos, slăvit să fie Domnul. Dar mă rog ca în seara aceasta Dumnezeu să-mi dea harul să pot vorbi cu îndrăzneală cuvintele pe care Dumnezeu mi le-a dat să le împărtășesc cu dumneavoastră. Trebuie să vă spun că am fost în multe locuri și am mai vorbit cu frații după slujbe. De exemplu, vă dau un exemplu, mai nu dăm nume. Niște frați s-au pus la noi la biserică dimineața și au slujit prin cântarea de laudă. Și seara am vorbit să meargă în altă parte. Și apoi urma să ne vedem după slujbă, să mai stăm la un ceai, să mai povestim. M-am reîntâlnit seara cu ei și ne-am pus la masă și i-am dat cum a fost. S-au zis, a fost fantastic. Cine a fost? Fratele X. Ce-a predicat? S-a uitat unul la altul și nu a răspuns nici eu. A fost frumos. Zice unul, stai puțin. Și a luat telefonul și l-a sunat pe altul. Băi, zice, și a spus ce a predicat. Acum e bine că e frumos. Dar mă rog ca frumosul să rămână în inima noastră. Și frumosul pe care l auzim să le transforme inimile și îmi doresc mult de tot ca ori de câte ori plecăm din casa de Dumnezeu să plecăm cu o dorință. Dacă o cântare ți-a atins inima, era într-o cântare, printre altele, Jehova, era Ire, Rafa, nu? El înseamnă Dumnezeu mă vede. Ce Dumnezeu mă vede. Acum, dacă am plecat cu acest gând, Dumnezeu ne vede, era o strofă în cântare, mi-a trecut foarte mult cuvintele, era deosebite, da? Și Dumnezeu mă vede. Știți că contextul în care era numele acesta de Ire era când o femeie fugea, era abandonată, era respinsă de soțul, era aruncată și era copilul după ea. Și Dumnezeu i s-a arătat și a zis ea, Dumnezeu mă vede. Dacă am plecat în seara aceasta, măcar din strufa aceasta, cuvântul acesta, Dumnezeu mă vede, Jehova Rafa, Dumnezeu mă vindecă, nu? Jehova Adonai, Elohim. Sunt cuvinte extraordinare și au însemnătatea lor. Acum, mă rog să plecăm toți de aici în seara aceasta, cel puțin cuvântul acesta, Dumnezeu ne vede. Amin. Ne vede și acasă, și pe stradă, și la școală. Ne vede peste tot. Dacă am fi conștienți ca și creștini, că Dumnezeu ne vede, credincioși fiind. Acum, noi nu predicăm și eu nu vorbesc de aici despre pentecostal, baptiști, nu vorbim despre asta. Eu știu ceea ce mi-am adus aminte, azi eram în casă și mi-am adus aminte de un cuvânt al Dumnezeu pe care mi l-am reîmprospătat în mintea mea. El este scris la Fapte, capitolul 9, unde spune că pentru întâiași dată li s-a dat numele ucenicilor de creștini. Nu au zis pentecostal, nu au zis baptist, nu, erau pur creștini, da? Fapte, capitolul 9, zice Biblia despre asta. Capitolul 11, iertați-mă. Deci creștini, au zis versetul 26, Fapte 11 cu 26, pentru întâia dată ucenicilor li s-a dat numele de creștini în Antiohia. Nu mai că era pentecostal, cu decursul anilor oamenii și-au pus etichete. Eu sunt pentecostal, că botezat cu Duhul Sfânt. Eu sunt baptist, că m-am botezat înapoi, eu sunt cu astea Domnului, că nu știu ce. În seara aceasta vreau să mă adresez creștinilor, da? Și acum, ca și creștini, dacă vom pleca acasă cu gândul ăsta, Dumnezeu mă vede, știți? Noi predicăm un Dumnezeu și spun de multe ori și la mine în biserică și în alte locuri, predicăm un Dumnezeu viu și îmi place să spun despre El, așa am primit de la Domnul să spun, în multe adunări, Dumnezeu are ochi și ne vede. Dumnezeu are urechi și aude. Nu când te rogi, El te aude Dumnezeu. Dumnezeu are gură și vorbește, da? Dumnezeu are mâini și atinge. Dumnezeu are putere și salvează oameni, intervine în viața lor. E cam acesta e Dumnezeul Scripturilor. Nu e de piatră, da? E un Dumnezeu care acționează. Și mă rog în seara aceasta să plecăm și cu acest gând. Dumnezeu mă vede. Ca și creștin fiind, dacă știi că Dumnezeu te vede,
nu îți vei permite să faci ce vrei. Nu îți vei permite să trăiești cum vrei. Nu îți vei permite să te porți cum vrei. Întotdeauna ești conștient, Dumnezeu nu este sfânt, iar eu sunt un om și sunt creștin, cred în El. Da? Și atunci, conștient de lucrul acesta, vei fi foarte atent la ceea ce trăiești. Mi-aduc aminte și în sensul acesta, încă un cuvânt care îmi vine acum la minte, să vă spun ceva despre Dumnezeu care ne vede. Auziți ce spune 1 Petru, capitolul 1, versetul 17. Și dacă chemați ca Tată pe Cel ce judecă fără părtinire pe fiecare după faptele Lui, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre. Da, este și versetul acesta, 15. Și după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Copiii să fie sfinți la școală, să fie atenți cum se comportă, ce vorbesc, ce trăiesc, da? Soții să fie atenți pe stradă când pleacă de acasă, după cine întoarce capul, după cine se uită, cu ce ochi privește femeile pe stradă, da? Femeile să fie atente când pleacă de acasă, felul în care se îmbracă, cum se afișează în societate, da? E foarte important. Și dacă chemăm ca Tată pe Cel ce este Sfânt, să fim sfinți în toată purtarea noastră. Amin? Amin, dragii mei. Nu mă pocăiți, zic amin, zic și creștinii. Amin, nu? Toată biserica se spune amin. Poate ești ortodoxă. Foarte bine. Eu sunt... Fac o paralelă și aici, deodată, prin într-un cuvânt. Mai vorbesc cu mulți oameni și unii mă întreabă, ce religie? Și eu le spun, zic, n-am religie. Doamne, ce o religie? Nu am religie. Dar ce ai? Zic, sunt creștin. Dar întreb, ce religie aveți dumneavoastră? Și aud, ortodox. Mă uit mirat și zic, mă, îmi pare rău. Eu sunt ortodox înseamnă. Păi de ce spuneți asta? Și eu zic, păi dumneavoastră spuneți, Domnul. Uite, dumneavoastră mai înainte ai jurat, ai vrut vreo zi. Păi zic, nu zic, păi drept credincios. Dacă ești drept credincios și ai ca Tată pe Dumnezeu Cel ce este Sfânt, tu ești Sfânt în toate purtarea ta. Și zic, uite, doar Sfântă să fii ortodox, da? De aceea mă întorc, frații mei, oamenii lui Dumnezeu, iubiți creștini, în seara aceasta doresc să vorbesc și să aduc câteva gânduri înaintea dumneavoastră pe care Dumnezeu cu ani în urmă mi l-a pus pe inimă și în această dimineață mi-a zis, predică lucrul acesta în biserica în care mergi. Citeam în momentul acesta, înainte cu câteva minute, citeam despre cuvântul acesta, aidoma, da? Și vreau să plecăm de aici, din cuvântul acesta foarte simplu. Zice, ce s-a întâmplat în zilele lui Noe se va întâmpla la fel și în zilele Fiului Omului. Versetul 30. Tot așa va fi și când, auziți, și în ziua când se va arăta Fiul Omului. La fel, identic. Auziți? Exact ca atunci. Cum a fost în timpul lui Noe, la fel va fi în generația în care Iisus va veni. Cum a fost în timpul lui Lot, la fel va fi în generația în care va veni. Și acum, dacă noi vom fi generația care vom prinde revenirea Domnului Iisus Hristos, că El a spus că vine 2000 de ani, s-a scris, haideți să vedem, după ce ne dăm seama sau cum trebuie să fim noi, dacă va veni El în generația aceasta și cine scapă, pentru că zice, asemenea lui Noe, ne amintim, da? Din Geneza, capitolul 6, ne amintim despre viața acestui om Noe și ne amintim că Dumnezeu într-o zi, când s-a uitat spre pământ, a văzut ceva. Geneza, capitolul 6, versetul 1. Când au început oamenii să se mulțească pe fața pământului, spune Biblia aici, și li s-au născut fete, fiii lui Dumnezeu, credincioșii, pentecostali, baptiști, ortodoxi, catolici, da? Fiii lui Dumnezeu, s-a întâmplat ceva cu ei, auziți? Zice că au văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat de neveste pe acelea pe care și le-au ales. Atunci, Dumnezeu a zis, Duhul meu, Duhul meu, nu, îmi place așa de mult, nu va rămâne pururi în om, căci și omul nu este decât carne păcătoasă. Și acum vine versetul acesta, merge la versetul 5. Domnul a văzut, Dumnezeu vede, așa merge. Dumnezeu a văzut că răutatea omului, au zis, era mare pe pământ. Și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi, nu mai era rău. Aidoma, deci auzit? Aidoma, cum a fost atunci, va fi și în generația care vine. La fel. Ce identic, nicio deosebire. Oamenii răi, spune Biblia aici. Apoi, Fiii lui Dumnezeu se vor amesteca cu fetele oamenilor.
Va fi un amestec între oamenii lui Dumnezeu cu oamenii care nu au nicio valoare, dacă vreți, duhovnicească în viața lor. Uitați-vă dumneavoastră, de exemplu, te uiți, Dumnezeu, la o fată dusă la binecuvântare. S-a rugat părinții pentru ea, Dumnezeu, au binecuvântat, au plâns pentru ea. Și fata asta, toată mintea ei, vede ea pe un făt frumos din ăsta, Dumnezeu, ce să iau pe ăsta, că poate să pocăiește, poate schimbă viața, va deveni nici ca mine. Și fata asta dusă la binecuvântare, s-a dus în brațele altuia. Vezi un băiat cu minte, te rogi pentru el, crește în corul bisericii. Și când face vreo 20 de ani, vede și el pe fata care nu are nimic sfânt din Dumnezeu în ea. Dar el nu vrea pe ea. Deci exact așa va fi. Acum, ca și om care slujesc, am întâlnit multe tinere distruse, pentru că s-au dat în afara casei de Dumnezeu. Am întâlnit tineri care au avut multe suferiri în familia lor, pentru că au luat pe altcineva. Și, dragii mei, nu vi se pare că generația aceasta seamănă cu generația lui Noe? Auziți? Răutatea omului e mare de pământ. Și apoi vine versetul acesta, din același capitol 6 din Geneza, versetul 12. Dumnezeu s-a uitat pe pământ și iată că pământul era stricat. Căci orice făptură își stricase calea pe pământ. Atunci Dumnezeu a zis, sfârșitul oricărei făpturi este hotărât înaintea mea. Imaginați-vă, dragii mei, iarăși reluăm. Dumnezeu are ochi și vede ce se întâmplă. A văzut că Fiul lui Dumnezeu, dacă vreți, creștinii lui Dumnezeu, credincioșii. Încă o dată, vă rog, scoateți mintea dumneavoastră gândul ăsta. Pentecostal, nu, dați la partea asta. Oamenii care cred în Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, care merg la biserici, se duc de... Uite, acum vine nașterea Domnului, te vei duce la adunare, îți vei aduce aminte de pruncul Iisus, vei pune un brad în casă, te vei ruga, nu știu ce. Da? Deci Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu, s-au strigat, Dumnezeu. S-au dus și au făcut ce-au putut. Și în felul acesta, zice, la fel va fi. Și uitați-vă astăzi, lumea creștină, Dom'le, te uiți la ea și rămâi șocat de ce vezi. Și-a stricat orice făptură. Am auzit versetul 12, versetul 13. Sfârșitul oricărei făpturi. Și, dragii mei, imaginați-vă că în generația aceea s-a întâmplat ceva. Când Dumnezeu îi spune acest lucru lui Noe, Noe face ceva. Haideți să vedem ce face Noe. E foarte important să vedem ce a făcut Noe în perioada aceea. Și citim în 2 Petru, capitolul 1, versetul 4. Căci dacă n-a cruțat Dumnezeu pe îngerii care au păcătuit, ce a arătat în adânc, unde stau înconjurați de întuneric, legați cu lanțuri și păstrați de judecată, dacă n-a cruțat El lumea veche, auziți? 2 Petru 2, versetul 5. Dacă n-a cruțat El lumea veche, ci a scăpat pe noi, El a scăpat pe noi, auziți? Pe acest propovăduitor al neprihănirii. Ce a făcut noi? Când Dumnezeu a zis, am să nicesc pământul, noi a început să spună mai departe. Oameni buni! Vedeți că Dumnezeu vede. Dumnezeu e viu, nu e piatră, nu e soare, nu e stea, nu e lună. E Dumnezeu care vede și mi-a spus să vă zic că într-o zi va nimici pământul acesta. De ce? Să vă spun de ce. Pentru că oamenii și-au strigat calea de pământ, Dom'le. Sunt răi din care afară. Aveți mare grijă. Dumnezeu va veni și va nimici pământul. Și oamenii l-au ascultat. Dar cum e? Cum o să fie asta? Uite, o să plouă din cer. Băi, dar tu ești nebun, Dom'le. Cum să plouă din cer? Nu plouase până atunci. Nu exista ploaie pe pământ. Da? Ce că un abur se scula și uita pământul. Cum plouă? Plouă de sus, Dom'le. Plouă mult, apă multă și va acoperi pământul. Și ești bun, nu te mă de aici, mă. Fii serios. Am numai prostii din astea, nu? Zice Dumnezeu, spunea Domnul Iisus, la fel, ca pe timpul lui Noe. Acest propovăduitor al neprihănirii, el predica neprihănirea. Oi, oameni buni, dacă vreți să scăpați, voi trebuie să vă întoarceți la Dumnezeu și să vă scăpați viața. Uite, fac o corabie mare aici, o corabie uriașă, imensă, și cine vrea să intre, să intre aici în ea. Dar să asculte de ce spune Dumnezeu. Ai două. Bun. Atunci acum venim la noi. Și citim 2 Petru, capitolul 3, versetul 9. Dumnezeu nu întârzie la împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii. Și acum auziți. Ci are o îndelungă răbdare pentru, auziți, pentru voi. Și dorește dorința lui Dumnezeu din cer, dragii mei. Foarte important asta. Asta este dorința lui Dumnezeu, iubitor față de făptura milă Lui. Deci atât de mult te iubești și doresc, auziți, și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Te rog să lași peste tu dacă poți. Te rog, lasă acolo pișat. Aș vrea să ne rămână de deschis, parcă îți rămână așa în minte, da?
Dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Cum adică niciunul? Care e niciunul? Exact ca la noi. Oamenii care au făcut rău sau au făcut ce au făcut. Lucrurile rele pe care le-au făcut, da? Deci Dumnezeu vrea să salveze. Și acum, de unde să-i salveze? Versetul 10. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț. În ziua aceea, cerurile vor trece cu trosnet. Auziți? În ziua aceea, cerurile vor trece cu trosnet. Trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Fratele meu, dar ai luat o asta. Cum? O să ardă pământul într-o zi? Păi, ai domnule, ca de chipul meu, nu? Identic. Ce diferență? Aude omenirea de ani de zile să predică Evanghelia pe diferite surse, media, dar o să ardă pământul. Ai o Biblie în casă creștină, drag. Citește-o să vezi și spune. O să ardă. Tu zici, dar cum să ardă pământul, Doamne? Dumnezeu e bun, nu? Mai nou acum, marele papă vine și spune că Dumnezeul dragostei nu o să bage în România, ferească Dumnezeu. Că este loc pentru toți acolo în Împărăția lui Dumnezeu. E loc pentru toți Dumnezeu. Deci toată lumea are loc. Au voie fiecare să își urmează inclinațiile, dorințele. Dacă dorește un partener de acela sex, nu iubește nimeni, Domnule, că e liber. Dumnezeu și păstră în cer. Că doar Dumnezeu l-a creat. Iubiți creștini. Oamenii lui Dumnezeu. Scriptura, asemenea lui Noe, de predicul Noe, n-a glumit. Și nici astăzi nu glumește. Dumnezeu din cer s-a uitat în generația noastră de 2000 de ani de când Fiul Său a murit în lumea noastră pentru păcatele omenirii și îl spune ceva. Într-o zi va arde pământul acesta. Într-o zi o să nimicesc tot ce este pe el, pentru că oamenii resping jertfa mea de la Calvar. Dragii mei, în seara aceasta suntem expuși înaintea adevărului scriptural. Dacă Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a spus că va veni într-o zi și va judeca oamenii. Citea de aici versetul, fratele Dan, citea versetul din Eclesiastul 12, 13 și 14. Să schiem, să ascultăm, dar încheierea tuturor lucrurilor. Teme-te de Dumnezeu și abate-te de la rău. Căci Dumnezeu va aduce orice faptă la judecată. Și auziți? Și judecata asta se va face cu privire la tot ce este ascuns. Dragilor, orice a făcut tinerii neascuns, lăsat cu telefon în față sau dat la mizerii, Dumnezeu a văzut. N-a văzut mama și tata, n-a văzut părinții, n-a văzut nimeni. Dar era el și telefonul, încăperea aia. Vreau să vă spun ceva. Acolo sunt ochii lui Dumnezeu. Atunci când tânăr a devenit infidelă soțului sau infidelă partenerului, acolo era ochii lui Dumnezeu. Dragilor, Dumnezeu pe noi ne închinăm. Știți, unii fac cu stânga, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, alții cu dreapta, da? Noi ne închinăm pe genii de forma noastră. Ascultați-mă. Acest Dumnezeu plin de bunătate, El s-a uitat ca pe timpul lui și a zis, vreau să fac ceva pentru ei. Uite, noi e o corabie și construiești. Și dacă vreau să vă spun primul gând de care am din această întâmplare, ai doma lui Noe, identic, este că Dumnezeu se implică. Dumnezeu are soluție pentru toate păcatele noastre. Au zis, noi după o corabie. Și acum venim în timpul nostru și vine Biblia și ne spune Ioan 3:16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Auziți? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede, cine crede? Păi omul ăla care a mințit, ăla care a înșelat, fata care s-a dus fără bărbat, nu a fost măritată și a căzut în păcatul adulterului, tânărul care l-a predat. Deci am o soluție, nu vreau să meargă în iad. Eu nu vreau să piară tânărul aceasta. Eu nu vreau să piară bărbatul acesta. Eu vreau să te salvez din cauza aceasta, pentru că sunt un Dumnezeu al iubirii, pentru că iubesc omul. Am să trimit pe Fiul meu lume să moară pentru toate păcatele lui. Și zic, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Amin. Mă gândesc, oare toți sunteți creștini de aici? Păi numai unul de stană, fraților, creștini adevărați. Eu acum vă spun ce este scris. Nu vorbesc în afara Bibliei. De aceea îmi doresc mult de tot dumneavoastră ca și credincioși. Eu ce vin aici din față și noi care slujim. Este așa de important să credem că Dumnezeu are soluții pentru păcatele oricărui om. Amin. Pentru că, dragii mei, aș vrea să nu uitați niciodată ce vă spun. Roman 6:23 este scris. Fiindcă plata păcatului este moartea. Dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos Domnul nostru. Fiindcă plata păcatului oricărui om din sala aceasta este moartea.
Dar darul fără plată al lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Dragilor, ascultați-mă. Ca unul care am trăit multe păcate în viața mea și am făcut multe grozăvii, da? Lucruri care m-au costat. A fost o singură seară. Nu eram rădunați pe un scaun aici. Eram într-un penitenciar unde eram condamnat la 18 ani. Am executat 13 ani de cei 18 ani. Și într-o seară acolo, într-o toaletă mizerabilă, murdară, m-am închis și acolo m-am rugat lui Dumnezeu, Doamne, Iisuse Hristoase, ai milă de mine, păcătosul. Schimbă-i viața, atinge-mă. Citiți în Biblie și Dumnezeu în bunătatea Lui a atins și viața mea. Și dacă astăzi stau în fața dumneavoastră și pot să chem oamenii la Dumnezeu, nu chem la o religie și nici la un cult, chem, haideți la Iisus, veniți la El pentru că El, Iisus, face ceva cu noi, dragii mei. De ce tot timpul Iisus, că unii se deranjează de cuvântul acesta, de ce Iisus, vă spun de ce Iisus, spunea apostolul Pavel, în 1 Tesaloniceni, capitolul 1, în versetul 10, și să așteptați din ceruri pe Fiul Său, pe care l-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Pe Iisus, El este singurul care izbăvește oamenii de focul care va arde pământul. El este Iisus, cum era corabia lui Noe, care a salvat și a protejat de potopul care venea de sus. Dragilor, Iisus, din Scriptura noastră, din Biblia noastră, din casa dumneavoastră, vă spune ceva. Hai la mine, pentru că vreau să te salvez. Știți cum era prima hârtie? La o fată mi-a adus atentă, scria abandonată. Și după abandon au urmat toate celelalte nenorociri. Să vă spun de ce. Atunci când abandonezi, când te abandonezi, te lași dus de val, dus de lume, când abandonezi la luptă, la schimbare, urmează toate celelalte. Urmează depresia, dezamăgirea, înșelăciunea, trădarea, urmează toate mai după alta. Dacă nu abandonezi și vrei să continui, îți dai seama, eu nu pot să rămân creștinul acesta de astăzi. Eu nu pot să rămân cu păcatele ascunse din viața mea. Eu nu pot să rămân așa. Trebuie să mă scol, să lupt. Și iubiții mei, Scriptura, Iisus a venit în lumea asta să ne spună ceva. A venit să ne spună că este schimbare. Știți, citeam zilele acestea, am fost în dimineața aceasta la penitenciar la Buzia și la categoria de tineri și minori. Și acolo le-am spus lor, ce vă spun dumneavoastră în seara aceasta, auziți ce spune Biblia, de ce avem nevoie de Iisus. Zice Luca, capitolul 1, acum veți sărbători cu toții și noi toți vom sărbători în nașterea Domnului lumea noastră. Auziți ce spune Scriptura despre Iisus. Versetul 52, 1 cu 52. A răsturnat pe cei puternici de pe scaunele lor de domnie și a înălțat pe cei smeriți. Pe cei flămânzi i-a săturat de bunătăți. Și pe cei bogați i-a scos afară cu mâinile goale. Și acum auziți. A venit în ajutorul robului său Israel. Ce înseamnă asta? A venit să ajute pe cei care au abandonat. Nu mai pot. Eu așa o să fiu toată viața mea. Eu așa o să fiu mereu căzut, distrus. Nu o să mă las de țigară, de minciună, de jurătură. Eu nu pot să scap de mânie. Voi fi mereu un bărbat vulcanic. Dragilor, ascultați-mă. Iisus, din seara aceasta, pe care spune Biblia despre Luca 1 cu 54, a venit în ajutorul robului său. În ajutorul celor ce este robit sau robită. Eu vă dau exemplu pe mine. Eu am fost un om foarte robit de multe patimi și de multe vicii. Dar în seara aceea, în toaletă, m-am rugat, Iisuse, salvează-mă, ajută-mă, eliberează-mă. Și Dumnezeu care are urechi și aude, care are ochi și vede, care are gură și vorbește, care are putere și schimbă oamenii. Dumnezeul acesta, dragii mei, a operat în viața mea transformarea de care am parte de mai bine de 21 de ani de zile. Dumnezeul acesta de care mă închin și de care mă închinam până atunci, de sărbători, de nu știu ce, a adus seara aceea binecuvântată în care a schimbat viața mea. Mă întorc. Dumnezeu are soluții. Deci ai Doma, ca pe timpul lui Noe. A văzut oamenii în păcatele lor și a zis, Dom'le, pe cel ce nu vrea să mă asculte, o să moară în necaz de apă. Cine mă ascultă, e cu ora pe aici, uitați-vă la ea. Dumnezeu, dragii mei, are soluție. Dumnezeu dă timp. Dumnezeu dă timp. El nu face lucruri în grabă. Acum îți spune, ai greșit, îți dau un cap. Nu asta faci. Acum ai făcut evaluat. Nu așa. Dumnezeul pe care îl prezintă Biblia, Iisus al iubirii, Dumnezeul dragostei, El vede ce faci și în dragoste vine la tine și spune, uite, ai păcatele astea, uite, plata păcatului tău este moartea. Dar am venit să mor pentru toate păcatele tale. Pentru că, dragilor, auziți ce spune Ioan, capitolul 3, dacă nu mă înșel, versetul 17. Dumnezeu, în adevăr, n-a trimis pe Fiul Său în lume să judece lumea, nu. Ci ca lumea
să fie mântuită prin el. Auziți, Ioan 3:17. Dumnezeu în adevăr n-a trimis pe Fiul Său să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită, salvată. În seara aceasta, nu la cuvântul acesta ca și o sândă. Nu te o sândește, el spune ceva. Dacă ai păcate în viața ta ascunse și nu le știi nimeni, dacă ești un creștin sau o creștină, care îți faci cruce doar așa ocazional, treci pe o biserică și îți faci o cruce, știți, mai fac unii cu asta, cu limba pe cerul gurii. Eram în detenție și când ne-am dus o dată să ne rugăm la masă, când am mers cu colegii, eu am început să mă rog cu voce. Și mă rugam, dar nimeni nimica. Și când m-am oprit, m-am uitat la ei. Și a început, unul cu mâna, unul. Și zic, tu n-ai făcut semn. De ce nu? Eu am făcut cu limba pe cerul gurii. Păi frați-mă, dragi creștini, nu vă supărați. Ce înseamnă crucea? Nu. Ce ai zis cu gura? N-ai zis nimic, ai făcut un semn. Un fel de salut. Te salut. Nu? Fraților, păi rugăciunea ce înseamnă? Mulțumesc Dumnezeu mântuirii mele. Mulțumesc Iisuse Hristoase că ai avut milă, că te-ai îndurat de mine. Mulțumesc. Există un verset fantastic într-un psalm care spune Dumnezeu nu ne face după fără de legile noastre. Nu ne face după păcatele noastre, dragii mei. Dumnezeu îți dă timp. De bine și spune ai probleme, ai păcate mari în viața ta. Și uite, am trimis pe Fiul meu în lume ca să ți le ia. De aceea era această pantomimă care spune veniți la mine, da? Matei 11:28 și 29. Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Dacă vreți să veniți la mine toți care aveți păcate, vicii, patim, de care nu puteți scăpa. Veniți la mine pentru că eu sunt gata să vă ajut. De ce? Eu vreau să vă salvez de iadul cel veșnic. Eu vreau să vă salvez de judecata viitoare. Eu vreau să vă protejez. Eu vreau să intervin în viața lor. Eu nu vin să vă osândesc, dragii mei. Mă rog așa de mult să fim conștienți că Iisus, pe care îl vom sărbători în această sărbătoare, despre nașterea Lui vorbim, este scris în Luca 1:54. A venit în ajutorul robului Său, Israel. Vreau să spun ceva în seara aceasta. Eu acum vă spun ceva, eu acum vorbesc profetic. Eu acum predic profetic. Ești aici creștin și creștină. Și poate de mult te-ai depărtat de Dumnezeu, poate mai la biserică când să te rogi, dar ești robită sau robit de ceva. Seara aceasta, Iisus îți spune ceva, uite, adu-ți aminte de ce am venit în lumea voastră. Amintește-ți că am venit să salvez pe robul meu Israel, pe cel care are robii și patim în viața lui. Dragilor, oamenii zac robiți pentru că nu vin la Iisus. Pentru că nu vin cu viața lor. Și oamenii abandonează lupta. Am găsit în alergarea asta de slujire, am găsit în multe biserici tineri, femei, bărbați care plângeau și la urmă venea la mine și eu am fost în biserică de pocăiți și am fost botezată și m-am dus și nu știu ce să fac și le spun, ai abandonat lupta. Este grav dacă ai păcătuit. Dar nu e cel mai grav. Iubiți creștini. E grav când oamenii comit păcate, dar vă spun ceva. Nu e cel mai grav. Știți ce înseamnă cel mai grav? Înseamnă să fii în seara aceasta aici într-o biserică de creștini și tu să pleci cu păcatul tău afară acasă. Cu patima ta, cu viciul tău, cu robia ta. Să mergi cu el acasă. Să ieși pur și afară. Aia este cel mai grav. De ce? Pentru că ești în fața lui Dumnezeu, auzi Evanghelia și spune vreau să-ți iau toate păcatele, vină la mine. Aici este locul cel mai bun, o seară de evangelizare. Eu vreau să te iert, vreau să te spăl, vreau să te nuiesc. Păi, dragilor, cum vă imaginați dumneavoastră? Un bărbat ca mine, un nepăiepav, un nenorocit. Un om condamnat pentru domnul și o tentativă de omor. Acum, eu nu m-am dus să dau un cap, nu asta am făcut. Anturajul, prieteniile, bătăile m-a adus în starea aceasta, da? Nu am fost crescut în felul acesta, da? Nu am să am văzut educația acasă. Dar anturajul m-a distrus. Și uitați-vă dumneavoastră în seara aceasta un bărbat pe care, într-o seară, am înțeles mesajul Evangheliei. Și m-am dus în părate și am spus, Doamne, ai milă de mine. Acum, știți crezul, nu? Și viața veșnică ce stă să vină. Asta e crezul creștin. Așteptăm o viață viitoare. Îl așteptăm pe Iisus cel înviat din morți. Așteptăm să revină într-o zi. Oh, câtă bucurie, fraților! Iubiți creștini, vă spun, inima mea fierbe când mă gândesc la un cuvânt extraordinar. Apocalipsa 1:7. Iată că El vine pe norii cerului. Orice ochi îl vor vedea. Și cei ce l-au făcut și toate neamurile pământului îl vor vedea. Iubiți-mă, ascultați-mă. Vă dați seama, într-un zi veți fi acolo toți. Eu și dumneavoastră din sala aceasta de aici. Toți îl vor vedea. Apocalipsa 1:7, te rog să pui, să vadă oamenii, da? Auziți? Orice ochi îl vor vedea. Și cei ce l-au străpuns. Păi stau și mă gândesc în mintea mea. Dom'le, când ăsta a bătut pilonul, mă gata, m-a omor. Și a bătut pilonul și a gata, mai murit. Ce șoc!
va fi pentru acel om care l-a omorât pe Hristos, o să-l vadă de uită pe Iisus. Am crezut că a murit. Cât de groaznic va fi în lumea creștină, care s-a împlinat și a zis Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, și viața veșnică stă să vină. Cât de groaznic va fi pentru mulți. Dragilor, care este asemănarea între timpul lui Noe și generația noastră? Care este ea? Haideți să vă citesc. Apocalipsa, capitolul 4. Este aici un verset extraordinar care îmi place foarte mult. Auziți versetul 4:26. Lui Set i s-a născut celui un fiu și a pus numele Nos. Atunci au început oamenii să cheme numele Domnului. Dragilor, de atunci omenirea chema numele Domnului. Și crește o generație, câteva generații de oameni care chemau. Avem nevoie de tine, Doamne, binecuvântă copilul, fata, să ia fata mai examen, mă duc și fac parastaze și pun bani, nu știu ce. Da, cam așa, chemau. Dar nu umblau. Doar îl chemau. Hristoase, vino, dă-mi. Doar îl chemau. E bine, și această generație, aceste 6 generații care chemau, au ajuns la generația 6 1. Acești oameni s-au pierdut între lume. Mă gândesc la biserica primară, cum a început. Biserica Ortodoxă, da, dreapta credință. Cât de bine a început. Deci erau, pentru prima dată, li s-a dat nume de creștini din Antiohia. Dacă veți, imitatio Christi. Ăștia imitau pe Hristos. Avea dreapta credință. Astăzi, după 2000 de ani, unde a ajuns biserica, dacă vreți, în ghilimele, mamă? Unde s-a dus? Unde a plecat? Cât a plecat de la punctul 0 încotro să începe s-a dus? Spunea cineva, dacă pleci într-o direcție și de la un singur grad în kilometri lungime, te trezești că ai 10 de ani, 15 de ani. Doar un grad, doar un grad. Te găsești cine știe unde. Imaginați-vă, acum 2000 de ani, biserica primară creștină, imitați-o Cristi, dreapta credință. A plecat bine, dar a plecat cât un grad. Păi după 2000 de ani, unde e astăzi biserica primară? Creștinii, dragilor. Creștinii astăzi sunt tribunale, sunt divorțați, sunt adulteri, sunt cu înclinații, știți dumneavoastră, legea concubinajului s-a desfințat, legea căsătoriei, e dezastru. Unde a ajuns? Unde ne găsim, iubiți creștini? Mă rog să înțelegeți dumneavoastră și eu. Cartea aceasta, Biblia, ne cheamă să ne redresăm, ne cheamă să ne reîntoarcem, ne cheamă să luăm hotărâri clare, ne cheamă să primim soluția lui Dumnezeu pentru derapajul omenirii. A fost Hristos Iisus. Slăvit să fie numele Lui. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Iubiți-mă, asta e singura soluție. Un mare predicator pe nume Spurgeon a predicat odată în tabernacăl și la urmă, când a ieșit afară, o femeie cu sânge nobil de schiță regală l-a oprit, l-a bătut pe umăr. Domnule Spurgeon, s-a întors, da. Vreau să pun o întrebare. Eu sunt, și-a spus cine este, de ce familie, de ce sânge nobil are. Vreți să spuneți că eu să mă duc la crucea lui Hristos cu un criminal? Eu am nevoie de asta. Și zic, Doamne, îmi pare foarte rău să vă spun, dar altă soluție nu este. Asta este singura soluție ca dumneata să mergi la crucea lui Hristos, pentru că păcatul de uitare, ce păcat ai? Mă zice, uite, aroganța asta pe care o vin pe viața mea. Disprețul față de un criminal care vine la Hristos. Ce este un păcat ăsta? Doar că disprețuiești pe cineva. E un păcat grozav. Este extrem de mare. Disprețul e mare, este enorm de mare. Și Dumnezeu condamnă disprețul, nu? Și e foarte mare, da? Măcar pentru asta aveți de pe cea lui Iisus. Dacă nu aveți alte păcate. Dragii mei, dacă pentru generația lui Noe era doar corabia, nimic altceva. Nu mai era și o bărcuță, o șalupă, nu. Era doar corabia aia, cu smoală pe din afară aia. În altă cabine, da? Alta nu era. Pentru generația secolului 21 există o singură soluție de acum, din urmă cu 2000 de ani până acum. Este doar jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Alta nu este, știți. Pentru păcatele mele n-a fost decât jertfa lui Iisus. Pentru păcatele tale, niciuna mică, eu știu, pofta, Doamne, o singură jertfă, Iisus. Slăvit să fie El. Amin. Dragii mei, Dumnezeu dă soluție, Dumnezeu dă timp. Dar vreau să spun ceva cu timpul acesta, că e foarte important cu timpul acesta. Este extrem de important. Zice aici Biblia, în Geneza 6:3. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne purul în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă. Și acum au zis. Totuși, zilele lui nu vor fi decât 120 de ani. Atât.
Știți cât a durat construcția corăbiei? 120 de ani. Ce înseamnă asta? De ce n-a costat 90 de ani sau 150 de ani? De ce taman 120 de ani? De ce taman arată? Să vă spun de ce. Psalmul 30, cu versetul 5 spune așa. Mânia lui ține doar o clipă. Dar îndurarea lui ține toată viața. Imaginați-vă dumneavoastră, sub ochii omenirii de atunci se făcea o corabie. Și o viață întreagă, Dumnezeu a așteptat toată generația. Atâta ținea zilele. 120 de ani. Timp de 120 de ani Dumnezeu nu și-a revărsat mânia peste. A așteptat. Poate intre careva în corabie, domne. Poate se poate ziua din șac. Măi, am înțeles că sunt o păcătoasă, sunt un păcătos și singura soluție e Iisus Hristos. Slăvit să fie El. Dragilor, imaginați-vă dumneavoastră că din toată generația de atunci n-au ca nimeni. Decât Noe, soția și copilul. Atât. 120 de ani, dragul meu, draga mea, prietene drag, de câți ani te așteaptă pe tine Dumnezeu să-ți recunoști păcatele înaintea Lui, să înțelegi că crucea nu se face cu mâna, nici cu limba. Crucea nu înseamnă să-ți faci un semn, nu. Înseamnă să vii la ea. Auziți? Înseamnă să vii la ea. De ce să vii la ea? Ascultați și spune Coloseni, este un cuvânt care de asemenea îmi place foarte mult, dragii mei. Știți, îmi doresc mult de tot. Nu plecați acasă cu gândul acesta. A fost frumos. Nu așa. Să vă spun ce înseamnă crucea lui Iisus. Auziți? Coloseni, capitolul 2, versetul 14. Versetul 13. Pe voi, și nea pe noi în cadru, pe voi care erați morți în greșelile și în păcatele voastre și în firea voastră pământească nedreaptă împrejur. Dumnezeu v-a adus la viață împreună cu El după ce ne-a iertat toate greșelile. El dă viață după ce capeți iertare. Următorul verset, vă frumos. A șters apisul cu poruncile Lui. Auziți? Care stătea împotriva noastră și ne-a potrivit. Și l-a nimicit, pironindu-l pe cruce. Următorul verset, acum e foarte important ăsta. A dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut de o cară înaintea lumii, după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. Ce înseamnă asta, dragii mei? Crucea nu ți-o faci cu limba sau cu mâna, nu. Înseamnă să vila și căpetenile, domniile, dragii mei. Ceea ce te bire. Mânia este o căpetenie, un duc rău. Iuțimea este un alt duc rău. Minciunea este un alt duc rău. Pofta este un alt duc rău. Și, dragii mei, singura soluție să vin la cruce. Și vin la cruce, îngenunchez, Hristoase, eliberează-mă și pe mine. Iartă-mă și pe mine. Dragilor, știți, noi foarte mult ne încredem în Evanghelia care spune despre Domnul Iisus când a înviat din morți, s-a arătat și de ucenicilor. Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Ei, puterea de care omenirea, omul are nevoie, tu și eu, ca eu să scap de ceea ce mă chinuie de ani de zile, mă frământă, mă ține legat, nu pot să mă las de ea. De cealaltă, este la crucea lui Iisus și zic, Doamne, atinge-mi cu crucea Ta. Amin. Amin. Soluția și timpul. Dă timp. 120 de ani a așteptat Dumnezeu. Am o întrebare. Să rămână în mintea ta cuvântul acesta. Roman 6:23. Plata păcatului este moartea. Dar darul fără plată de Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Ei, acum, dacă ai păcate în viața ta, gândește că trebuia să mori. Și de când ai murit? Nu cumva, la fel, ai doma ca pe timpul lui. Dumnezeu îți dă timp, ne dă timp. Mă, poate unul se va trezi. Uite, evangelizare, s-a investit, s-a cheltuit bani. Poate cineva va înțelege. Poate un om în seara aceasta va înțelege. Eu sunt un păcătos. Eu sunt o păcătoasă și din pricina păcatelor mele a murit Fiul lui Dumnezeu, binecuvântat să fie El. Și am înțeles în seara aceasta că Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a venit să ia păcatele mele și doar trebuie să le dau. Știți ce spunea pantomima asta de aici? Toți cei le-a scris pe ei sunt aici în sală. Aici este o tânără trădată, o femeie abandonată, un tânăr trădat, înșelat, una este depresivă, nu mai știe încotro, nu mai e disperată, da? Toate stările sunt și în sala aceasta aici, da? Am trecut și prin ele. Odinioare de dragă de detenție primii ani, am vrut să-mi strâng pastile să mă sinucid. Eram depresiv, eram disperat. Ei, dragii, de vă spun ceva. Dintre noi toți, cine are parte de eliberare de asta? De cei care vin la Iisus. Asta era mesajul. De orice vrei să scapi, vii la Iisus. Veniți la mine toți cei dubiți și povărați și eu vă dau din eu vă eliberez. Dar vină la mine. Îndrăznește și vină la mine. Dă-mi viața ta. Măi, fraților, ascultați-mă.
Oamenii fug de Iisus. Acum să vă spun ceva. Imaginează alt lucru o să spun. Eu m-am eliberat cu 2 genți în mână. Atât aveam. 2 genți, dar nu e altceva. Am 2 genți. M-au arestat la 23 de ani, un tânăr infectat. Infectat de păcat și de mizerie. Și m-am eliberat la 36 de ani după 13 ani de detenție. Dacă erai în fața penitenciară și mă cunoșteai, ai fi zis, e vai de viața lui. E vai de viața lui. Dar vreau să spun ceva. Înainte cu 5 ani să mă eliberez, Dumnezeu, totalitatea murdară, mi-a transformat toată viața mea. Eu din ziua aceea, când El mi-a atins ființa și m-a transformat, pentru mine 5 ani de detenție mai departe de atunci încolo, pentru că au fost 8 până să-mi schimbe Dumnezeu viața și 5 după aceea. Niciodată nu m-am rugat, te rog să mă scap de aici. Nu m-a interesat. Nu. Mă rugam altfel. Te rog, schimbă-mă mai mult și mai mult. Te rog, transformă-mă mai mult și mai mult. Te rog, iată la mine tot ce rog, schimbă-mă. Asta a fost dorința mea de zile. Și acum, stau aici, nu? Gândiți-vă, acum 30 de ani aproape, noi eram în pușcărie, distrus. Acum sunt cu soția mea dragă, sora Estera. Sunt cu 2 din copiii noștri, avem 4 băieți, Beniamin, Nemia, dar de ce o sură. Azi am o familie pentru că a fost o zi în care am înțeles că ceea ce am căutat, ceea ce eu mi-am dorit așa de mult, dorința mea după fericire, pentru că, dragilor, vă spun ceva, fericirea nu e ce credem noi, nu sunt buzunarele pline, nu e casa luxoasă, nu ai fericire. Pentru că poți să locuiești într-un singur cort. Dar să fii un om care să te închini lui Dumnezeu în duc și în adevăr. Să aștepți viața veșnică ce stă să vină și acolo să fii plin de bucurie. Eu am locuit cu soția mea prima dată în chirie la 16 de pătrați. Am fost plin de fericire. Și a venit copil după copil, 4 cezarene. Am dus după el un apartament de 36 de metri de pătrați. Cu bunica, soția mea, eram 7 în 2 camere mici și înghisuiți eram. Dar vă spun, eram plin de fericire. Asta stăm la casă, suntem la fel, nu s-a schimbat nimic. Nu se schimbă nimic. Dragilor, ceea ce omenirea caută, oamenii caută, vă spun ceva, este mâna lui Dumnezeu. Tineri dragi. Nu mai alergați după fericire, vă spun ceva. Muntele la fericirii se numește muntele efemer al fericirii. Nu e fericire. Eu am crezut că dacă sunt un mare sportiv, sunt cel mai fericit. Și am fost campion național, vice-campion național de box, am fost pilotul național. Am fost și eu, mă gândeam cu cineva, dar eram un nimeni. Am fost unul din noi interlop, oamenii făceau pregăciuni, erau terorizați. Eram un nimeni. Fericirea cea mai mare, dragilor, ascultați-mă, cea mai mare fericire este scrisă în Scriptură. Psalmul 32 spune așa de frumos, ferice de cel cu fără de lege iertată și păcatul acoperit. Dragilor, nu-i mai mare fericire decât să îți ierte Dumnezeu păcatele, spunea David, câtă vreme am tăcut geneau oasele mele, mi se topeau de gemetele mele necurmate. Dacă ducea la medic, ești bolnav, ai făcut artrită, te doare oasele, tu ai boală, ești bolnav, doamne. Cam așa îi făceau doctorii. Tu ești bolnav, ai boală. Mai știi ce? Am tremurat de oasă, tremură oasele. Mai fi liniștit că nu e adevărat. Asta nu e boală. Asta este altceva. Când a scris o mână pe perete, numărat, când ești împărțit, oasele lui genunchi a tremurat. Împărat, ești bolnav, hai la medic, că sunt în picioare. Nu ești bolnav, doamne. Când a auzit împăratul Ahaz că vine un împărat împotriva lui cu 180 de soldați, zice, i-a tremurat inima. Avea fibrilații. Dom'le, ăsta e bolnav de inimă, dom'le. Se dă tratament. Nu e așa, fraților. Nu e adevărat. De multe ori, bolile au un alt substrat. Nu vorbim despre ele, acum asta vorbim. Mă întorc. Cea mai mare fericire, dragii mei, este să intri pe un om într-o adunare undeva, plin de păcate, apăsat, încărcat, împovărată. Să ai gândul în mintea ta, Doamne, am atâtea voturi, am mințit, am făcut, Și să auzi din partea lui Iisus, uite, plata păcatului este moarte, dar eu nu te-am omorât. Eu vreau să-ți dau viață. Vreau să te iert. Uite, sângele meu spală orice păcat. Sângele meu, auziți ce spune Isaia, capitolul 1. Și ăsta e un cuvânt foarte frumos. Toate sunt frumoase, dar parcă ăsta ne vorbește foarte bine. Isaia, capitolul 1, versetul 17. Auziți, haideți să vă citiți cum este scris, să nu o dau mâinii de la mine. Versetul 16. Spălați-vă deci, curățiți-vă. Luați înaintea ochilor mei faptele rele pe care le-ați făcut. Încetați să mai faceți rău. Este glasul dragostei divine a lui Dumnezeu. Și continuă. Învățați să faceți binele. Căutați dreptatea. Versetul 18. Și acum, 18. Veniți totuși să ne judecăm.
Versetul 18 din Isaia 1. De vor fi păcatele voastre cum e carmânzul. Se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura. Se vor face ca lână. Iubiților, ăsta e Dumnezeu care noi credem, ăsta e Hristosul Scripturii. Să vină El o păcătoasă și un păcătos cu multe păcate. Și dintr-o dată, mărturisindu-ți, Doamne, sunt un păcătos, ai milă, iartă-mă. Să simți o iertare extraordinară, să te simți eliberată, să guși bucuria asta deosebită a iertării păcatului. Asta este o fericire extremă, este extraordinară. Sau cum spunea Asaf, în Psalmul 73, că pentru mine fericirea mea este să mă apropiu de Dumnezeu mai mult și mai mult. Nu este altă fericire, dragii mei, decât să ne apropiem mai mult și mai mult de Dumnezeu. Și zic, Doamne, ai milă de noi. Iubiții mei, ai două. Ca pe timpul lui Noe și al lui Lot. Pe timpul lui Noe, dragii mei, oamenii erau răi. Erau din calea afară de răi. Erau stricați. Uitați-vă dumneavoastră astăzi ce trăim noi. Omenirea s-a cufundat într-o răutate extraordinară. Obraznici. Sunt tineri care nu mai ascultă de părinți. Nu mai știu de respect în mijloc de transport. Ei stau jos. Oamenii în vârstă stau în picioare și exemplele pot continua. La coz, te trag, te împingă. O brăznicie fantastică. O răutate extraordinară. Auziți ce spune 2 Timotei, capitolul 3, versetul 1 în jos. Timotei să știe că în zilele din urmă vor fi vremuri grele. Dar nu că nu în pâine, nu de asta. Deci oamenii vor fi lăudăroși, iubitori de sine, iubitori de plăcere. Fără dragoste firească, auziți? Fără dragoste firească. Măi, fraților, deci ai două ca pe timpul lui Lot. Cum fără dragoste firească? Există acolo, în Geneza, capitolul 19, în generația lui Lot, când Lot are niște musafiri, oamenii de acolo, deci dă afară bărbații să ne împreunăm cu ei. Noi nu mai cunoaștem dragostea firească, cum e normal să de Dumnezeu. Dă-ne bărbații ăștia, fraților. Deci la fel va fi ca pe timpul lui Lot. Identic, dragilor. Este identic. Nu este nicio deosebire. Este identic. Și apoi când te gândești la Roman, capitolul 1, unde vorbește despre mânia lui Dumnezeu care este ațățată de oameni prin ceea ce fac ei, când te gândești la... Parcă ți-e greu să spui, dar dacă sunt scrise, nu? Noi trebuie să le accentuăm ca să înțelegem mai bine unde trăim, unde ne găsim pe scara această istorie, da? Auziți ce spune Biblia în Roman 1, versetul 26. Din pricina aceasta, Dumnezeu i-a lăsat în voia unor patimi scârboase, căci femeile lor au schimbat întrebuințarea firească lor în una împotriva firilor. Mai departe. Tot astfel, și bărbații au părăsit întrebuințarea firească a femeii. Măi, oameni, ce a fost pe timpul lui Lot este exact în generația noastră astăzi. Dom'le, s-a răsturnat. Uitați-vă cu câtă brutalitate, cât de agresiv vin aceste legi să ne impună. Lasă, Dom'le, bărbat, femeie. Dom'le, nu vă potriviți. Lasă, Dom'le, creștinismul ăsta. Fraților, oamenii lui Dumnezeu, creștini adevărați. Asta trăim noi acum. Asta e generația. Și este foarte important de văzut ce am citit. Când vorbește de pe generația lui Lot, spune ceva. Că oamenii mâncau, beau, se însurau, se măritau. Era pe timpul lui Noe. Dar pe timpul Lot dispare lucrul acesta. Zice, mâncau, beau, zideau, construiau, vindeau, cumpărau. Nu mai este însurat și căsătorit. Pe cam asta o scuipa diavolul noastră. A scos din societate căsătoria, familia. Oamenii lui Dumnezeu sunt în generația care va întâmpina revenirea Domnului Hristos. Pentru că să trăim la fel. Identic. Dumnezeu dă timp. Dumnezeu are soluție. Vreau să mă apuc de încheiere. Mă gândesc la generația lui Noe. Mă gândesc că atunci când Noe construia și tot construia el, oamenii se uitau și îl degarau pe ăsta nebun. Cam așa te face pe tine, Petre. Ești nebun, Petre, numai cânti. Numai asta faci. Du-te, mă, și fă-ți o afacere. Nu, sora mică, nu mai cântați, mă, la, bă, dar ce e, ai luat ora asta? Nu, la biserică în cap. Păi toți banii de la biserică, dar ce-i cu tine, gătești? Nu e să duci la cap. Frații mei, ascultați ce spun seara aceasta. O spun cu durere și cu bucurie în același timp. Pe pământ era un Noe la vremea aceea. Era unul singur. Oamenii îl bagiocoreau. E nebun.
Acest propovăduitor al neprihănirii, omul ăsta, deci dacă toți se compromit, dacă toți merg în jos, eu rămân statornic, eu știu că Dumnezeu meu nu minte, El nu minte. El a zis că o să plouă într-o zi, o să plouă într-o zi. Eu aștept viața veșnică ce stă să vină, cred într-unul Dumnezeu Tatăl și în Iisus Hristos, Fiul slăvit să fie numele Lui. Eu aștept, eu rămân curat. Dragilor, în generația noastră puțini oameni mai găsești ca să se păstreze curați. Puțini oameni în viața puțină mai vezi standarde morale înalte. Foarte rar. Foarte rar, dragii mei. Dar noi au zis, eu sunt singur, nu mă deranjează, voi rămâne aici unde Dumnezeu m-a pus. Cred că Dumnezeu nu mă minte. Mă gândesc la Lot. Deci omul acesta, dragii mei, își chinuia sufletul la ce vedea și auzea. Era un singur om, o singură familie, dragii mei, în două cetăți, da? Era doar el și casa în jos. Eu rămân așa. Eu nu mă schimb, rămân același bărbat, nu dau înapoi. Eu nu vreau și dacă toți mă fac nebun, da, pocăiți sunt nebuni. Foarte bine suntem nebuni. Dar, dragilor, vă spun ceva. Ploaia nu deodată a început. A fost pic, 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 strop. Și după aceea s-a deschis adâncurile. O ploată încet. Știți ce trăim noi acum? În toată lumea aceasta? A început să picure. Toate evenimentele care sunt în jurul nostru, știți că este picuri de ploaie. A început să plouă, dragilor. Încă este loc la cruce. Încă este loc creștinii să se întoarcă la adevărata credință. Creștinii să se întoarcă la adevărata credință, la adevăratul Dumnezeu care vede, care aude, care are mâini, care salvează, care iartă, a cărui sânge a curs la calvar și spală și astăzi păcate, încă este vremea, dragilor, să se întoarcă creștinii la el. M-am eliberat în 2008, în luna aprilie, 1 aprilie. Aproape de luna noiembrie, mă deplasam de la Deva spre Timișoara. Și un băiat la stradă îmi face autostop. L-am luat sus și unde mergeți? Păi, era la câteva sate, cam un sfert de oră de mers cu mașina, 10 minute, un sfert de oră. În timpul acela nu l-am scăpat. Direct pe el. Era un tânăr de 20 de ani. Domnule, i-am spus, uite așa, Dumnezeu m-a schimbat. Am stat la penitenciar. El s-a dat de ușă. S-a speriat puțin. Dumnezeu m-a schimbat, m-a iertat. I-am vorbit de Hristos, știți cum, cu o viteză extraordinară. Și a spus, tinere drag, ai nevoie de Iisus, i-am spus. Ești tânăr. Eu m-am distrus. Nu te descurci și tu, că ești tânăr, ai nevoie de Iisus. Când ne-am coborât, mi-am întins mâna la revedere Dumnezeu. Anul acesta, acum 4 luni de zile, aproximativ 4-5 de zile, mă sună fratele Marian de la Galați. Pace, Irinel, pace, frate meu. Pace, Marian. Irinel, ți-aduce aminte? Acum 14 ani. Ai luat un tânăr, îl cheamă Bogdan, dar era de acolo, acum, zic, nu mai țin minte că eu pe mulți autostop. Și eu cu mulți le băgăți Dumnezeu. Nu mai știu, de nu mai țin minte. Băi, Irinel, băiatul acela, era vremea cea la teologie. Și când tu îi vorbea, el spune așa, ăsta e nebun, ăsta minte, e mincinos. A, nu, ăsta e mincinos, ăsta e nebun, nu e nebun. Iar Dumnezeu, pușcăria așa. Deci băiatul ăsta, peste 6 luni de zile, a fost arestat el și prietena lui. Ați auzit cazul lui Cioacă din Timișoara. L-a omorât el cu prietena lui. Și a zis el, când a intrat în pușcărie, îmi zice Marian, îmi zice băiatul ăsta, frate Marian, atunci am auzit în mintea mea, tinere, ai nevoie de Dumnezeu de distrugi. Nu mi-am dat seama ce mă aștepta în viitor. Și acum băiatul ăsta, după 8 ani, și el în pușcărie și-a pe viața lui Iisus și s-a însurat pe o toată credincioasă și când mă suna Marian, înainte cu 3 zile se liberează. Și acum e la biserica din Galați. Dragii mei, vedeți dumneavoastră, de multe ori auzim chemarea Evangheliei și spunem, avem timp. Nu acum, mâine, poimine. Lasă că e timp! Oamenii lui Dumnezeu. Nu mai e timp. Fratele meu, am spus aici, unde a fost frații n-ați fost. Dimineața la ora 10 am stat cu el de vorbă, avea 38 de ani. La ora 4 mi-a sunat telefonul. Fratele dumneavoastră Ștefan Maru s-a decedat. O comoție cerebrală, fulge de doar la bucara până și am murit pe loc. N-am avut timp de nimic. Și am vorbit mult de Dumnezeu. Mase, ai nevoie de Dumnezeu. Știți ce mi-a zis? După ce mai fac 200.000 de euro, mă pocăiesc. Până atunci nu pot. Un om care a avut 1.800.000 de euro. Am găsit pe casinouri. Dragilor, acum la noi în adunare, de puțin timp, cred că e o lună,
Am înmormântat un copil de 7 luni. Doar 7 luni. S-a născut prematur și a stat în incubator până la vârsta și l-am înmormântat. Avea 7 luni, avea înainte. Am fost într-o zi la un priveg la o fată de 1 an jumătate, un băiat de 10 ani. Atât avea. Dragii mei, vedeți dumneavoastră, ne sperie. Nu e adevărat, nici vorbă. Am un alt mesaj. Nu te sperie, spune altceva. Psalmul 139. Zilele vieții mele sunt scrise în cartea ta. Mai înainte să fi fost vreuna din ele. Am o întrebare. Cine știe din încăperea aceasta câte zile i-a rândit Dumnezeu? Cine știe? Nimeni. Nimeni. Fratele meu n-a știut că va trăi doar 38 de ani. N-a știut treaba aceasta. Și mulți alții. Dumneavoastră știți câte zile veți trăi? Ei bine, Dumnezeu va da timp. Și de ani de zile cheamă, vă îndeamnă, în iubire, în dragoste. Veniți, vreau să vă mântuiesc, vreau să vă iert păcatele, vreau să vă dau o viață nouă. Vreau să fac din voi oameni în cerul. Dragilor, seara aceasta aș vrea să spun că fiecare zi pe care o trăim este un dar din partea lui Dumnezeu. Ai Duma ca pe timpul lui Noe și al lui Lot. Dumnezeu, pe timpul acela, a văzut răutatea omului, i-a dat soluție și timp. L-a așteptat. 120 de ani, auziți, până toată viața Dumnezeu a așteptat. Au refuzat. Dumnezeu și dumneatale și mie mi-a dat timp. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că n-am murit până la 23 de ani. Pentru că nu mergeam în iad. Am convinge, mergeam de desubtul iadului, cel mai de jos loc al iadului. Mulțumesc că m-a așteptat în bunătatea Lui și într-o seară am înțeles câtă bunătate și câtă dragoste. De aceea vă îndemn în numele Lui Iisus. Haideți să ne stăm în picioare. În seara aceasta, eu nu vă cunosc viețile dumneavoastră, dar vreau să vă spun ceva. Am convingerea și știu și nu mă înșel deloc. Nu mă înșel deloc că nu este cineva aici care vine din biserică, ai venit din biserică, ai fost botezată sau botezat, te-a dus părinții la binecuvântare și ești aici în seara aceasta și spui o întrebare. Da, dar pentru mine mai este iertare. Da, dacă nu abandonezi, nu abandona. Că dacă abandonezi, vine celelalte, vine trădarea, vine remușcarea, vine frustrarea, vine multe alte, vine depresia, vine altceva și altceva. Te chem în seara aceasta. Dacă ai auzit chemarea Evangheliei, nu te chem la mine, că nu fac asta. Hai la mine, hai la biserică. Nu asta facem. Nu, dragii mei. Chem creștinii adevărați. Chem creștinii la pocăință. Dragilor, singura cale a mântuirii nu este alta. Nu este altă soluție. Este una singură. Crucea Domnului Iisus. Moartea Lui, jertfa de la Calvar. Moartea și învierea Lui. Nu poți să scapi de patimile și de vecii. Eu n-am putut să scap ani de zile. Am vrut să scap de multe și n-am reușit. Am vrut să scap de ambiții, de orgolii. Am vrut să scap și nu am putut. M-au chinuit ani de zile. Până într-o seară când într-o toaletă nu era frumos ca aici, frații mei. Creștinii adevărat, nu era ca aici, nu era parchet. Era greu de tot. Era foarte greu. Și într-o toaletă murdară, acolo a fost pe genunchi și a zis Iisus Hristos. Ai milă de mine, păcătosul. Dar am rugat mult de tot să aibă milă de viața mea. Am rugat mult de tot să mă schimbe, să se îndure de mine. M-a schimbat. Tu ești aici în seara aceasta. Am o întrebare. Ce vrei să te miște? Vrei să te miște API-ul? Vrei să te miște mașina într-un stâlp? Ce să te miște? Să te miște COVID-ul cu masca pe gură? Ce să... Dragilor, ascultați-mă! Există în Biblie o întâmplare care spune că la scăldătoare venea un înger din când în când și mișca apa. Și cel din tâi care sărea în ea era vindecat. Dar vă spun o întrebare. Știți cine era acolo la scăldătoarea aia? Numai aia bolnav. Niciun sănătos nu era acolo. Pentru că, dragilor, vă spun ceva. Pe oameni, nu-i mai atinge bunătatea, iubirea, dragostea, nu-i mai mișcă. Îi mișcă nenorocirile, necazuri. Asta îi mișcă, mă gândesc, Doamne, când s-a închis ușa la corabie, câți au fi bătut în ușa aia? Câți au fi zis că deschide-ne, Moise, Moise! E târziu să auzea dinăuntru. Moise, da, dar o viață te-a ajutat Dumnezeu. Dragilor, creștini adevărați, Hristosul nostru, Hristosul creștinilor așteaptă, cheamă. De câtă vreme, iubiții mei, de câte ori ați mai fost la o biserică și v-a chemat Iisus? Hai la mine, dăm păcatele tale. Sunt diferite predici și mesaje. Poate mesajul meu n-a fost unul elevat sau înalt să facă urechii tale. Dar vreau să spun ceva. Poate n-a fost frumos, dar e de trebuință. Ai Dumnezeu ca pe timpul lui Noe, dragii mei. Identic la fel. Era corabia, Noe predica că vine o judecată de Dumnezeu. Oamenii nu le-a păsat. Iisus a spus că într-o zi va veni și va separa ca un păstor oile de capre. Și va zice, veniți binecuvântați Tatălui meu, de moșteniți împărăția cerului.
care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Dragul meu, draga mea, prietene drag, ascultă-mă, cerul pentru tine. Auziți? De la întemeierea lumii pregătit raiul pentru oameni, împărăția Lui. Apoi le va zice celor de la stânga Lui, plecați de la mine, blestemați în focul cel veșnic, în iadul cel veșnic, care a fost pregătit lui Satan, omului. În seara aceasta vă chem în numele Lui Iisus să veniți la Domnul. Vă chem în numele Lui Iisus să credeți Evanghelia, nu pe Irinel, pe mine. Nu credeți decât ceea ce am citit din Scripturi. Vreau să mă rog. Știu că este aici cel puțin o persoană care s-a depărtat mult de Dumnezeu și are viața praf. A abandonat de mult să mai creadă în iertare și în har. Vreau să spun ceva, încă este har. Dacă trăiești, dacă plata păcatului este moartea și n-ai murit, indiferent de păcatul din viața ta, indiferent de păcatul din viața ta, de starea în care ești, cât este de probabil, indiferent de ajuns, ascultă-mă ce-ți spun. De vor fi păcatele tale cum e carmâzul să facă albe. Așa se facă pentru că Iisus are puterea aceasta. Haideți să închidem ochii și dacă sunt aici oameni care au înțeles chemarea lui Dumnezeu, dacă ești aici în seara aceasta și înțelegi că vine o zi în care Dumnezeu va nimici pământul, pământul cu tot ce este pe el va arde. Lumea și cei ce o locuiesc, dragii mei, vor arde ca miriștea. Oh, ce mare tragedie! Ai ascultat Evanghelia, ai ascultat chemarea de multe ori, te numești creștine, de la credință, dar trăim atât de strâmbi. Trăim atât de strâmbi. Avem dreapta credință, dar trăim atât de strâmbi. Avem dreapta credință, dar trăim atât de necurați. De multe ori ne compromitem și ne prăbușim în păcate. În seara aceasta, Iisus e cu noi în adunare. Prietene dragă, fiul risipitor sau fiică risipitoare poate pleca departe. În seara aceasta te cheamă Dumnezeu înapoi.